Salutare tuturor! Bine ați venit la Petra, cel mai vizitat loc din Iordania și cel mai important obiectiv turistic din această țară. În următorul video vom vizita împreună, vă vom arăta, vom vedea și noi pentru că suntem prima oară aici. Haideți să vizităm Petra, una dintre cele 7 minuni ale lumii. Noi, corect. Petra. Ce credeți că înseamnă? Pietre. Piatră. Nu. Vine din greacă, care înseamnă piatră. Rachma se numea orașul în limba aramaică. Limba aramaică e limba vorbită de cei care au întemeiat orașul. Important să știți că face parte din una dintre cele 7 minuni ale lumii noi. A fost declarată cea de-a 7 minuni a lumii în 7/7/2007. Orașul se mai numește orașul dispărut sau orașul regăsit. Dacă e să vorbim despre partea veche a atestării a orașului, nabateni se numeau cei care l-au întemeiat. Nu nabațieni, că nu au fost marțieni. Cu toate că la ce au construit putem să-i considerăm și marțieni. Nabatenii au ajuns aici, se presupune inițial în secolul XII înainte de Hristos, dar nu sunt, au fost ceva rămășițe găsite și așa se presupune. Ei erau niște triburi de nomazi. Arabii în general erau nomazi pentru că se plimbau cu corturile, cu cămilele și pe teritorii vaste. La ceea ce au construit aici, părerea mea, o să ziceți și voi la final, este că nu au fost nici de cum nomazi. O să vedem mai încolo că au făcut niște lucruri extraordinare. Anul 300, sub dominație greacă, apar primele însemnări despre ei. Despre Petra, locul în care ne aflăm, se pare că ar fi fost construit între anii 100 înainte de Hristos și 100 după Hristos. Atunci apar cele mai multe însemnări. După cum vezi sau vedeți, sunt chestii cioplite. Toate chestiile cioplite erau morminte. Ce vom vedea înăuntru, nimic din ceea ce este construit nu e mormânt, tot ceea ce este cioplit sunt morminte. Și o să vedeți pe parcurs că sunt mai multe influențe. În spatele meu sunt scările siriene, în partea cealaltă sunt obeliscurile egiptene. Ca și pe parcurs veți mai vedea și motive indiene, elefanți. E clar și coloanele grecești, dar o să le vedem mai încolo. V-am spus mai devreme că nabatenii erau un popor nomad, dar în același timp v-am spus că e imposibil ca un popor nomad care se plimbă să-și construiască un oraș. Pentru a construi un oraș care se spune că în perioada lui de glorie avea 30.000 de locuitori, de ce ai nevoie? În primul rând ai nevoie de apă.
Ceea ce vedeți în spatele meu este unul dintre tunelurile construite de nabateni acum 2000 de ani pentru a aduce apa în orașul lor. Nabatenii au fost în stare sau au construit, au fost atâta de niște ingineri hidrologi foarte buni încât au reușit să aducă apa de la 2-3 km distanță, să o aducă până în locul acesta pustiu. De ce au ales să-și întemeieze nabatenii aici? Pentru că dacă vă uitați pe hartă, toată partea aceasta, Iordania, este la confluența dintre Orient, India, China și Africa, continentul african. Așa că pe aici treceau toate rutele, acum 2000 și ceva de ani, toate rutele comerciale. Astfel că nabatenii au fost atât de inteligenți încât au construit un hub tehnologic, cum am zice noi în vremurile noastre, un loc în care aveau loc schimburile de mărfuri. Despre apă o să vă povestesc puțin mai târziu, veți vedea de ce. Intrarea în orașul vechi se face prin intermediul acestui canion care se numește Sic. Ceea ce vedeți în imagini este un vechi arc roman, chiar la intrare. În anul 106, Traian a cucerit poporul nabatean și Petra. V-am povestit despre apă. Acestea erau conductele prin care nabatenii aduceau apa. Din partea aceasta era conducta de apă menajeră. Pe partea asta, o să vedem mai încolo, era conducta de apă potabilă. Și am zis că poate erau niște marțieni. De ce? Pentru a aduce apa de la kilometri distanță, trebuia să știi matematică sau cumva fizică sau cumva trigonometrie, tehnica fluidelor. Nabatenii au reușit să facă lucrul acesta. Actualmente, cercetătorii au stabilit că pentru a aduce apa de la distanță ai nevoie de o înclinație de 4 grade. Nabatenii au făcut acest lucru perfect acum 2000 de ani. Așa au reușit să aducă. Toate conductele astea erau de ceramică. Dacă înclinația ar fi fost mai mare de 6 grade, apa ar fi curs cu viteză, s-ar fi colmatat și ar fi explodat, ar fi distrus conductele. Ei au reușit să facă asta acum 2000 de ani. Ceea ce mie mi se pare impresionant. Pentru un trib nomad, care se presupune că umbla cu corturile, se muta dintr-un loc în altul. Bun, reușești să aduci apa pe conducte, dar ce se întâmplă sau cum procedezi în momentul în care plouă? Se întâmplă în Iordania să plouă și să plouă abundent. Toată zona aceasta, fiind sicu, fiind cu o înclinație, în mod normal s-ar inunda, ar fi viitură. Nu, ei au reușit să facă baraje. Așa că ei aduceau apa, o stăvileau cu baraje, în același timp aveau rezervoare care înmagazinau apa și mai departe aveau conducte pe care o să le vedem mai târziu, prin care reușeau totuși să-și facă grădini, să cultive ceva într-o zonă aridă, deșertică, după cum vedeți în imagini. Sic se numește canionul de intrare către Petra. Înălțimea maximă a canionului, dacă spun așa, este 180 de metri. Ca și lățime are maxim 10 metri și cred că cel mai îngust loc, îl vedeți în filmare, are 3 metri, doar 3 metri. Pavajul pe care îl vedeți din întreg situl arheologic este cel de pe vremea nabateană, adică are peste 2000 de ani. La superlativ mai este numit și orașul roșu, vedeți în imagini. De ce? Culoarea pietrelor din acest canion și din întreg situl arheologic.
la capătul sicului, canionului, ni se deschide această minunăție. Al-Kaznek în arabă, The Treasury în engleză, trezoreria în română. Nu trezoreria la care vă gândiți. Tezaurul e corect spus, trezoreria e o chestie mai tristă. Aceasta este construcția principală sau una dintre construcțiile principale ale sitului și înseamnă în arabă locul unde s-a găsit comoara. Ca și fapt divers, datorită faptului că înseamnă comoara, beduinii, cei care locuiesc acum situl arheologic, au căutat comoara de-a lungul anilor. Dacă vedeți în imagini, în partea de sus a construcției se află un ulcior, o urnă, care este locul unde de obicei se găseau comorile. Și în antichitate și în alte părți. Locul principal era un ulcior, o urnă. Astfel că ei au căutat această comoară. Dacă vedeți pe perete, se află urme de gloanțe trase, crezând că dacă împușcă ulciorul, vor cădea aurul și argintul peste ei. Acest loc nu este un tezaur. Este, după cum v-am spus, tot ceea ce este cioplit în piatră reprezintă morminte. Acesta este mormântul regelui nabatean Artemas al IV-lea, care a fost considerat, sau în perioada căruia situl și întreg orașul a explodat și a avut cel mai mare număr de locuitori și le-a mers cel mai bine. Construcția. Am spus pe parcurs că nabatenii nu aveau un stil de construcție propriu, ci s-au inspirat de la cei care au trecut și care treceau pe aici. Au fost grecii, vedeți coloanele corintice. Au fost romanii, vedeți partea care se găsește și în Roma, triunghiul acela. Partea de sus este specific nabateană pentru că este o chestie întreruptă. Sunt două triunghiuri întrerupte între ele. Urmele de pe marginea sculpturii, că nu pot să zic altceva, este o sculptură. Urmele de pe marginea sculpturii, specialiștii nu s-au pus de acord. Unii spun că ar fi fost folosite ca și suport pentru schelele de lemn. Alții au făcut cercetări și au spus că nu au avut nevoie, ci de fapt acele urme sunt făcute de către beduini pentru a încerca să ajungă sus la comoară. Principiul de construcție al acestei sculpturi este de sus în jos și atunci au descoperit că își ciopleau prima parte, dacă vedeți, sunt urme pe unde ar fi putut ajunge. Au început prima parte, au sculptat și au avut nevoie de niște bârne metalice pe care au pus părțile de lemn. Au sculptat pe parcurs și tot timpul coborau cu ele mai jos. Probabil se presupune când au ajuns pe la jumate, deja aveau o rampă, n-au mai avut nevoie să se urce pe nimica, pentru că toată piatra cioplită a căzut în jos. N-au avut Makita, n-au avut Bosch, n-au avut compresoare, toate sunt sculptate cu dalta și cu ciocanul în secolul 1 înainte de Hristos sau 1 după Hristos, nu e foarte clar. Aici eu am o problemă. Nu aveau cunoștință despre multe chestii sau se spune că era din nou un trib nomad, dar la ceea ce au făcut mie mi se pare o chestie impresionantă. Nu știu dacă vedeți, am plecat de la clădirea tezaurului, în spate se vede un fum. Beduinii, cei care fac turism acum în situl arheologic, au aprins tămâie. Tămâia și smirna sunt cele două ingrediente care erau foarte căutate în vremurile când Petra a fost întemeiat. Acestea sunt unul dintre motivele pentru care au construit Petra pe traseul drumului care aducea din Orient aceste mirodenii. Alea fațadelor se numește locul prin care trecem acum și, după cum v-am spus, tot ce era cioplit erau morminte. Morminte care, după ce îngropau, ușile se închideau. Ușile, impropriu spus, intrarea în mormânt se închidea. Toate au fost jefuite de-a lungul timpului de către beduini. Beduini care i-ați văzut în imagini sunt cei care populează acest loc acum. Un lucru
important pe care vreau să vi-l spun este că ei au fost strămutați din acest loc după anul 1985. După ce situl arheologic a fost declarat Patrimoniu Mondial UNESCO, beduinii au fost strămutați. Singurele lor două condiții au fost ca ei să fie singurii care să facă turism în interiorul sitului arheologic, pe lângă ghizii oficiali, dar turism înseamnă tot ce vedeți în imagini, să vândă lucruri, să te ducă dintr-un loc în altul, cu cămila, cu calul, cu altceva. Iar a doua condiție pe care au pus-o a fost să li se facă un loc al lor. În continuare intrăm și noi în interiorul unui mormânt, unde vom vedea probabil piatră și nimic altceva. Am ales acest loc care, după cum vedeți, este actualmente un bar, unde puteți bea un suc de fructe sau vă puteți bucura de un ceai preparat de către beduini. Și câteva informații utile pentru cei care alegeți să vizitați Petra. Pe parcurs veți găsi locuri unde puteți să vă luați suveniruri, să beți ceva răcoritor și am găsit chiar și toaletă. Probabil că este undeva la jumatea traseului și au construit și o toaletă. Am ajuns la următorul punct important. Este vorba despre acest teatru, amfiteatru. Ați putea să-i spuneți că este un teatru roman, dar nu. El a fost construit de către nabateeni, v-am spus, de regele Aretas al IV-lea, în perioada căruia Petra a prosperat. După unele scrieri, teatrul putea să acomodeze 4.000 de oameni, după altele până la 8.500 de persoane, ceea ce este foarte mult pentru perioada în care a fost construit. Urmele coloanelor sunt coloane romane. Acesta a fost reconstruit de către romani și adaptat nevoilor. După cum știți, romanii aveau astfel de amfiteatre, dar el a fost construit de către nabateni și este singurul și cel mai mare teatru cioplit integral în stâncă. Restul construcțiilor care au fost dedicate au fost făcute de către romani, dar el a fost cioplit în stâncă. În întreg situl arheologic veți vedea urmele eroziunii, semn că tot acest loc a fost fundul unei mări, acum câteva milioane de ani. În spatele meu vedeți grădinile și verdeața. Nu e așa, așa era probabil de vremea nabatenilor. Cercetătorii au stabilit cu radare de adâncime, au fotografiat tot locul de dedesubt și au stabilit că sunt foarte multe tunele și apeducte, astfel încât se presupune că zona din fața construcțiilor erau grădini, lateralele între coloanele pe care le vedeți erau bazine cu apă. În mijloc s-a stabilit că ar fi fost o fântână cu apă. Uitați-vă împrejur unde se află zona. Închipuiți-vă că ea așa era și pe vremea nabatenilor. Puțin, poate mai verde, deoarece era locuită. Totul este în mijlocul deșertului. V-am mai spus, în perioada lor de glorie erau până la 30.000 de locuitori. Eu zic că nabatenii ăștia, că tot am început că erau un trib, părerea mea că erau mai mult marțieni decât un trib, datorită construcțiilor spectaculoase pe care le-au făcut în mijlocul deșertului. Mergem mai departe, se face puțin cald, ca și v-am mai spus că sunt toalete, sunt locuri de luat apa. Pregătiți-vă să umblați sau să aveți bani să închiriați un catâr, asin, măgar, șaretă, cămilă, trotinete electrice, glumesc, nu ați văzut mașinuțele electrice. Este impresionant situl arheologic și are foarte multe de arătat.
pauză de hidratare înainte de ascensiunea finală sau drumul către cel mai impresionant sau cea mai impresionantă sculptură sau cel mai impresionant monument din tot situl arheologic. O să-l vedeți imediat. Acesta este ultimul restaurant de pe traseu, unde ar fi bine să vă luați o bine meritată pauză. Am plecat de la ultimul restaurant, plecăm către cel mai impresionant monument din tot situl arheologic. Mi-am schimbat pălăria, am dat o pălărie de soare, deoarece I-am împrumutat-o. E în miezul zilei. Traseul acesta, din ceea ce scrie ca și indicații, este mai dificil, deoarece probabil că vom urca. Dar de aici, de la restaurant, vi se oferă posibilitatea de a merge cu măgarii. Beduinii oferă și acest serviciu. Al Deir Trail. Spectaculos traseu de urcare. Multă lume îl face. E puțin obositor din cauza căldurii, dar din ce ni s-a spus, merită ceea ce se află la finalul traseului. Pe parcursul urcării, beduinii au construit adevărate magazine. Puteți să luați o înghețată, un suc rece, un suc natural de fructe, tot ceea ce vă doriți. Să-ți faci o pauză să vă hidratați. Din câte văd, se poate plăti chiar și cu cardul. Vedeți că au POS acolo. Așa că puteți. Se poate face urcarea de către oricine, zic eu. Am ajuns la cel mai impresionant sau cea mai impresionantă sculptură sau cel mai impresionant loc din Petra. Este vorba despre Mănăstirea. Are o înălțime de 48 de metri și o lățime de 47 de metri. Față de Tezaur, care avea o lățime de 30 și ceva de metri și o înălțime de 40 de metri, acesta este cel mai impresionant și într-adevăr a fost folosit ca și un lăcaș de cult. Interiorul, care acum nu poate fi vizitat, conține un altar. Probabil că aici se rugau nabatenii. Dacă mă întrebați pe mine dacă merită să ajungeți până aici, cu siguranță. Uitați-vă cât de mici sunt oamenii de acolo și cât de mare este sculptura din piatră. Acesta este cea mai importantă sculptură din întregul sit arheologic. Este și un punct de belvedere pe care îl vom vizita în continuare, de unde se vede și mai frumos acest loc. Modalitatea de a face reclamă aici în Petra. The best view. Peste tot este the best view. Așa e, Gască? Da. The best view of desert. The best view Of Petra. Petra, the best view, într-un cuvânt. Uite, Araba. O fi zona de schi din Dolomiți? Și the best view in the world, clar. Și the best view in the world. Cu asta nu sunt de acord. Cu siguranță sunt multe locuri frumoase în lume pe care nu le-am văzut. Introdusă în The best view. Ne depărtăm de mănăstire, să o vedem puțin și de la depărtare sau de la înălțime. Una dintre priveliștile cele mai frumoase din Iordan. Nu din Petra, din Iordan. Vezi că rămâne Iordania. Iordania.
O să încerc să vă arăt cum se vede de aici de sus. Tot canionul în care a fost construit Petra. Iar de partea cealaltă Yes. se vede deșertul. De acolo am venit, de jos. Acolo este localitatea Vadi Musa. Acesta e așa de parcă fi marele bețiv. Cum merge o bere rece la cea mai frumoasă priveliște din Iordania? Oh, pentru amândoi merge bine. Și ție și mie. Ție ți-a plăcut? Berea rece. Da, pentru că e rece. Și pentru că e fără alcool și foarte bună. Da. Și pentru că priveliște este extraordinară. Pentru privește, da. E un fel de suc. Un fel de suc, așa este. Suc de malț. Aici sus este cred că e locuința uneia dintre mulți beduini, unde poți servi o bere rece, un suc rece, o apă rece, un suc de fructe. O șișa, poate. Poți fuma șișa, cafeaua normal. Nu știu dacă am mai spus, probabil în primul episod, dar oamenii sunt fantastici. Ați văzut beduinul la care am stat și am băut o bere fără alcool. Am stat de povești, cred că jumătate de oră. Cred că o oră. Da, zice Ati că poate chiar o oră. Ne-a făcut legătura și cu cineva pentru următoarea destinație, un vârf de-al lui. Dar omul are un caracter, cum a zis Ati, extraordinar. Secolul IV înainte de Hristos, primele însemnări secolul III, Romanii 106, 346, un cutremur major, se crede că peste 9 grade, lovește această zonă, distruge o bună parte din Petra, barajele au de suferit, barajele despre care v-am vorbit, vine o ploaie mare, inundație și rade mare parte din Petra. După anul 346 și după inundația mare, nu se mai cunosc foarte multe lucruri. Au venit bizantinii, este o moschee care a picat la cutremurul din 746-748. După 748 nu se mai știe nimic despre această zonă. Dispare de pe harta lumii până în 1820, când un elvețian, incognito, Burckhardt se numea, nu știu dacă pronunț bine, probabil voi fi corectat, vine incognito, îmbrăcat în arab, vorbea la perfecție araba și zice că vrea să sacrifice o oaie, vine cu oaia, așa cum îi vedem pe beduini. Beduinii îl lasă să intre, descoperă Petra și o face publică, o carte pentru toată lumea. Așa că de-aia am spus la începutul videoului orașul dispărut și orașul regăsit. La fel ca și Machu Picchu. Machu Picchu, da, Machu Picchu, care a fost descoperit în 1918 sau 20. Tot acolo accidental. Aici acest Burckhardt știa, erau legende despre un oraș cu comori și săpat în piatră. Așa că de-aia este orașul dispărut sau orașul regăsit. Haideți să vă mai arătăm câteva lucruri din Petra. O schimbare de look dacă toți suntem în Iordania și dacă oamenii aceștia sunt atât de drăguți.
Eu zic că merită să susțineți comunitatea locală. Pe drum veți găsi o mulțime de shop-uri săpate așa în canion, de unde vă puteți cumpăra o eșarfă sau alte suveniruri, după cum vedeți, sau suvenire. This is the way how it is. Beautiful. Thank you. Wow, Sorry. Yes. very nice. Very nice, sir. Ceea ce ați văzut este cum localnicii fac aceste sticluțe umplute cu nisip. Tot nisipul este din rocile de aici, din Petra, sfărmate. Vedeți că sunt mai multe culori. Cele mici, 2 dinari, 3 dinari, 4, 5 până la 15 dinari. Ne aflăm în interiorul unei camere mortuare. În situl arheologic din Petra sunt aproximativ 800 de locuri săpate în stâncă, locuri în care erau înmormântați nabatenii. De aceea cercetătorii și-au pus problema dacă nu cumva este un cimitir toată Petra. Dar având în vedere că au construit și peste și că la un moment dat populația era de 30.000, aproximativ 30.000 de oameni, au concluzionat că totuși nu era vorba despre un cimitir, ci era un oraș care, normal, își îngropau și morții. Continuăm plimbarea, mai avem puțin. Ne-am întors în zona tezaurului și ceea ce ne spune și acest beduin este că dacă vrei să te duci sus, să ai un view, adică sus acolo, să ai un view asupra tezaurului, o poți face cu ei contra cost. Am aflat că prețurile sunt Cam 5 5-7 dinari de persoană. pentru... La grup mai mare poți... Da, la grup mai mare se poate negocia. E vorba de urcarea pe partea aceea. Veți ajunge acolo sus, de unde aveți o priveliște probabil mai spectaculoasă asupra clădirii tezaurului. Noi nu am vrut, pentru că vânăm un loc puțin și mai înalt. Am vrea să ajungem în partea aceea acolo sus, să vedem dacă ne poate duce cineva sau dacă reușim să ajungem acolo. Prima noastră zi la Petra s-a încheiat. Suntem înapoi pe canionul Sic. Câteva tipuri utile după o zi întreagă de umblat. Nu vă luați apă foarte multă. Veți găsi pe drum... Și sticla la 2 litri, cam 1 dinar. Da, o sticlă la 2 litri între 1 și 2 dinari. Pregătiți-vă să umblați mai mult. Există într-adevăr posibilitatea de a merge cu cămila, cu mașinile electrice pe care le-ați văzut la noi în filmare. Chiar și către mănăstire se poate urca cu măgarul. Nu știm care sunt prețurile pentru toate acestea, dar dacă aveți chef să umblați, noi cred că umblăm de 8 ore? 8-9 ore
Am parcurs întreg traseul până la mănăstire și înapoi. Există o posibilitate din parcare, ni s-a oferit dimineața această posibilitate, să... Începem traseul de la mănăstire, adică să parcurgem traseul invers decât cel pe care îl obișnuiește fiecare. Da, intrarea dinspre turist. mănăstire să... Fiind și mult mai ușor, pentru că totul este coborâre. Da, costa cât era 35 parcă de dinari, costa taxiul care vă lua din parcare, vă ducea în partea către mănăstire și Asta pentru un grup de... 4 persoane, persoane. dacă intră într-o Da. mașină. Poate merită pentru că altfel mergeți dus întors. Cu toate că, sincer, noi sunt cu totul alte perspective când... Cine dorește să vadă, într-adevăr există o altă perspectivă și din orice parte ai veni. E clar că e interesant. Soarele bate dimineața într-o anumită parte, face anumite poze, vezi anumite lucruri. După masa, soarele se mută în partea cealaltă, sunt expuse celelalte părți Dar ale petrei. dacă nu suportați căldura foarte mare și mai ales în anotimpul cald, atunci preferabil e să iei Da, varianta. aveți unde mânca pe parcurs, sunt mai multe restaurante, chiar și beduinii, puteți bea ceaiuri. Chiar se oferă, beduinii îți oferă... Ați văzut în filmarea noastră, sunt foarte... Mai ales dacă te văd obosit și... Da, se oferă. Lavi chiar am avut un moment când a urcat către mănăstire, un moment în care era să pice... Din cauza căldurii nu m-am oprit și mi s-a oferit un ceai dulce, tocmai pentru a mă întrema. Alte tips and tricks, dacă ajungeți cu Jordan Pass-ul, nu mergeți direct la poartă, ci opriți-vă înainte la casa de bilete, de unde cu codul de bare de la Jordan Pass vi se ridicați tichetul. Intrarea se poate face dacă aveți bilet începând cu ora 6, dacă nu aveți bilet, la ora 7 se deschid caseriile ca să vă emită biletul. Pe parcurs veți fi asaltați de beduini. Da, pentru obișnuiți-vă servicii. sau luați-vă răbdarea și calmul la voi. Oamenii sunt foarte faini, dar normal din asta trăiesc și atunci poate pentru unele persoane pot părea agasanți. La tot pasul vei fi întrebat dacă nu vrei să cumperi, dacă nu vrei să fii luat cu măgarul, dacă nu vrei să fii dus cu calul, cu cămila, dacă nu vrei o poză. Dacă nu vrei să vizitezi alte locuri care în mod normal nu ai avea acces. Da, după cum am spus, pe călările ca să urci sus să faci o poză, beduinii zic că doar ei sunt autorizați să facă asta, dar v-am spus că, într-adevăr, pentru a-i strămuta de aici, guvernul iordanian le-a permis să facă, să fie singurii care fac activități turistice în interiorul complexului Petra. Acestea sunt mașinuțele despre care vă spuneam, lumea obosită. Și atunci preferă să meargă cu mașinuța înapoi. Nu știu care este costul, îl voi scrie jos în comentarii. Alte lucruri despre Petra. E spectaculoasă. Impresionantă, da. Da, impresionantă. Nu degeaba este una dintre cele, sau a fost votată una dintre cele 7 minuni ale lumii moderne. Într-adevăr merită. Ce au făcut nabatenii? Dacă e să mă întrebați pe mine, eu le-aș zice nabațieni, de la marțieni. Pentru că, într-adevăr, au făcut niște lucruri spectaculoase. Inedite și... Seara, beduinii Sau alt mijloc de transport. Da, mai vin mijloacele de transport. Și beduinii fac și spectacol. Asta este mai pe după masă. Dimineața sunt la lucru. În general, toată lumea vine dimineața la Petra. Din ceea ce am aflat la cel care am fost și avea priveliștea aia cea mai frumoasă din tot situl arheologic, unde se vede și deșertul către Araba. Poate ar fi interesant să vă împărțiți în două. Să veniți o dată seara și să vedeți apusul de soare. El ne-a spus că dacă este lună plină, vă veți descurca. Întoarcerea este chiar ușoară, adică nu Da, e fără niciun fel de probleme. Vă puteți întoarce și peisajul la el acolo, dacă nu e cerul dacă nu sunt nori, e spectaculos. Apusul de soare, se vede luminile dinspre Petra, luminile, dealurile, Da. canionul Petrii se vede spectaculos. Nu vă mai spune nimic ca să vă convingem. Convingeți-vă singuri, veniți aici. Cred că sunt cele mai relevante. Nici nu știu dacă e de ajuns, sunt de ajuns imaginile, pentru că locul într-adevăr este spectaculos.
Da. Un aspect pe care putem să precizăm este că femeile pot veni aici îmbrăcate și în mod normal cum este în Europa. Chiar dacă este o țară musulmană, fiind cald afară, nimeni nu vă va zice absolut nimica. În Petra este locul principal din Iordania și cel mai spectaculos. Așa că sunt foarte permisivi, Da. nu am avut niciun coment. Prețurile de la beduini nu sunt afișate, Totul este negociabil. dar serios, chiar totul este negociabil. Nu vă luați după faptul că au zis că o eșarfă costă 10 euro. 10 euro, scuze, 10 dinari. Noi am cumpărat, spre exemplu, la 4. Tu ai cumpărat una chiar la 3, 3, dar nu au cerut da. 10. Negociați cu zâmbetul pe buze, oamenii sunt deschiși, vor să facă bani normal. Iarăși nu cumpărați din primul loc pe care îl vedeți, pentru că veți găsi mai Da, nu ieftin, mai așa este, locuri. corect, nu cumpărați din primul loc. Aveți o zi întreagă, chiar așa, când veniți în Petra, rezervați-vă cel puțin o zi. Dacă vreți să faceți plimbarea dus-întors, dacă nu, cred că vă ajung și 3-4 ore. Da. Dacă veți folosi și mijloacele pe care le pun la dispoziție beduinii, veniți să vă convingeți de frumusețea Petrei. Nu degeaba, repet, este una dintre cele 7 minuni ale lumii moderne. Vă mulțumim că v-ați uitat, cred că ăsta a fost cel mai lung vlog al nostru. Nu o să vă mai punem și filmări de la masă unde luăm masa, că mergem tot acolo unde am fost ieri, vă uitați la vlogul anterior. Încă o dată vă mulțumim că v-ați uitat, veniți la Petra, plimbați-vă, bucurați-vă de viață. Dacă v-a plăcut, pe noi ne-ar ajuta un like. Dacă nu v-a plăcut, ne-ar ajuta și mai mult 2 like-uri, glumesc, un like și un coment. Vă salutăm de aici, din Petra, continuăm excursia în Iordania, în toată gașca. Salutare!